Dacă poți merge, de ce să te tărăști? Nicolae Iorga. Nicolae Iorga a rămas în mentalul colectiv prin dispariția bruscă de pe scena istorică, prin asasinarea lui de către legionarii lui Zelea Codreanu în pădurea de la Strejnic, județul Prahova, pe 27 noiembrie 1940. Personalitatea sa, extrem de complexă, istoric, profesor universitar, enciclopedist, poet, dramaturg, critic literar, memorialist, gazetar, publicist, savant, membru al Academiei Române, a scris 1003 volume, 12.755 de studii și articole, 4.963 recenzii. Cunoștea 17 limbi străine. A ținut discursuri remarcabile la prestigioase universități ale lumii: Oxford, Paris, Roma, Strasburg, Stockholm, Cracovia, Varșovia, Vilnius. Iorga este cel mai prolific istoric al românilor, autor a numeroase sinteze culminate cu Istoria românilor în 10 volume, pentru care a fost numit pe bună dreptate cel mai mare istoric și savant al României din toate timpurile. S-a ambiționat nu doar să scrie istorie, ci să și facă istorie într-o epocă de renaștere națională. A fost om politic într-o perioadă complicată pentru țară: senator, președinte al Senatului, președinte al Consiliului de Ministri, ministru de Interne, ministru al cultelor, consilier regal, o uriașă personalitate și un om influent. Dar despre cărturarul român Nicolae Iorga, numai o sanale? Personalitate marcantă a culturii noastre naționale, despre Nicolae Iorga nu se poate vorbi decât la superlativ despre grandioasele sale înfăptuiri. Însă în politică s-a dovedit că nu sunt îndeajuns corectitudinea, entuziasmul și credibilitatea personală. Din naivitate politică, ceea ce nu este o scuză, și respect exagerat pentru regalitate, s-a lăsat angrenat în manevrele regelui Carol al II-lea, care viza instaurarea unui regim dictatorial. Alții îl văd controversat, orbit de orgolii, desuet, singuratic, ridicol, visceral, incontinent în prejudecăți, demagog, unilateral, grosolan. O acuzație constantă este cu privire la naționalism și mai ales antisemitism. Ideile sale pe problema evrească au fost adesea însoțite de limbaj violent. Astfel, la 10 de ani de la asasinarea sa mișelească prin mâna legionarilor, controversele legate de personalitatea lui încă persistă. Sfârșitul tragic al lui Nicolae Iorga a început în martie 1938. În poziția de ministru de stat, deși se pronunțase pentru sprijinirea comerțului național, Iorga a socotit oportună închiderea cantinelor legionare și a standurilor unde se vindeau foarte bine cărțile legionare, de exemplu la cunoscuta librărie Carte Românească. Pe 26 martie 1938, Corneliu Zelea Codreanu, capitanul mișcării legionare, a adresat o scrisoare deschisă lui Iorga prin care îi amintea faptul că în urmă cu ceva ani îndemnase tineretul român să intre în comerț pentru a-i alunga pe evrei, iar acum cerea cu vehemență desființarea comerțului legionar. Codreanu conchidea: "Ești un om necinstit sufletește, căci ți-ai bătut joc pe nedrept de sufletele noastre nevinovate. De acum și până voi închide ochii, domnule Iorga, și după aceea te voi privi așa cum meriți." Această presupusă ambiguitate și poziție cameleonică din punctul de vedere al legionarilor avea să-i grăbească destinul tragic. Imediat după aceasta, pe 30 martie, Iorga s-a consultat cu ministrul de interne de atunci, Armand Călinescu, apoi s-a adresat parchetului militar, solicitând deschiderea unei acțiuni în justiție. Pe 17 aprilie, Zelea Codreanu a fost arestat. Nicolae Iorga nu știa cu cine intrase în război. Pe 27 noiembrie 1940, profesorul Iorga se găsea la biroul lui din vila de la Sinaia. 3 membri ai poliției legionare au venit și, sub pretextul unui interogatoriu la București, l-au urcat într-o mașină pornind spre capitală. Nu a mai ajuns niciodată. Pe 28 noiembrie, corpul profesorului a fost găsit împușcat cu 9 cartușe într-un șanț pe șoseaua Ploiești-Strejnic. Avea 69 de ani. Desigur, personalitatea lui a marcat generații. Spre bine? Spre rău? Nu te grăbi să te pronunți. Observă doar ce fac oamenii cu semenii lor care sunt altfel.
Top 7 lucruri din Biblie despre oamenii altfel. Materialul Opinia Production de astăzi.